Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. De câteva zile am pe mână o jucărie nouă, aceasta. Și m-am gândit să vă împărtășesc și vouă experiența pe care am avut-o cu o pereche de căști True Wireless. Înainte de a începe review-ul și videoclipul în sine, probabil dacă vă uitați pe canal știți că îmi place muzica în mod particular, în mod obsesiv aș putea spune. Și apreciez foarte mult o pereche de căști care nu costă foarte mulți bani și cu toate acestea îți livrează o calitate audio a sunetului peste medie. De obicei nu sunt convins de căștile prin Bluetooth, de True Wireless Buds și așa mai departe. Dar le-am dat o șansă și nu-mi pare rău deloc că le-am acordat-o. Hai să vedem despre ce este vorba și ce fac aceste mici căscuțe care încap într-un pumn și se numesc Huawei FreeBuds 4i. La fel ca orice altă pereche de căști True Wireless, FreeBuds vine cu o carcasă de încărcare și, evident, cele două căști aferente. În pachet mai găsim documentația necesară și un cablu alături de aceste dopuri de cauciuc pentru urechi diferite. Sunt niște mărimi diferite și în cazul în care nu îți stau în ureche, poți folosi acele dopuri. De ce recomand să folosești acele dopuri pentru tipul tău de ureche? Cu toții avem canalul intra-auricular diferit. Asta înseamnă că pentru unii, dopurile care sunt deja pe căști pot să fie inconfortabile sau pot să fie prea mici și atunci riscul de a cădea din ureche este mai mare. Însă nu doar acesta este motivul. Fiind din cauciuc, se mulează după canal și izolează sunetul mai bine. Iar acest lucru se poate observa atunci când folosești funcția de noise cancelling. La fel ca orice altă pereche de căști True Wireless, și căștile acestea vin într-o carcasă ce le încarcă și le protejează. Nu se încarcă wireless, în schimb avem o mufă Type-C pentru încărcare. Într-o laterală, mai precis în laterala din dreapta, avem un buton pentru pairing și cam atât. Foarte simpliste, foarte compacte. Culoarea aceasta se numește Ceramic White, însă există și roșii și negre. Sunt foarte confortabile, foarte ușor de folosit și foarte ușor de împerecheat cu absolut orice dispozitiv. Există o aplicație pe care o putem descărca și pe iOS și pe Android, iar împerecherea se face imediat. Desfaci acest capac, ți-ai apăsat 2 secunde pe butonul de împerechere până când LED-ul clipește alb. Ai apăsat, ai împerecheat și poți să te bucuri de muzică. Acum, hai să vorbim despre calitatea audio, pentru că în fond și la urma urmei asta contează cel mai mult când vine vorba de o pereche de căști. Frecvențele joase sunt reproduse precis, basul este rotund, bine definit și nu acaparează experiența audio. Mediile se diferențiază de celelalte sunete, iar granița dintre acestea și bas este bine conturată. În final, frecvențele înalte sunt clare și separarea lor este precisă. Basul este suficient de puternic încât să nu intervină peste celelalte frecvențe, lăsând restul sunetelor să se reproducă armonios. Nu sunt căști pentru audiofili și un basshead probabil ar spune că este mult prea puțin bas. Dar ceea ce mă încântă pe mine, ca și persoană care ascultă mai multe genuri de muzică, este claritatea pe care o oferă în mai multe stiluri. Și atunci pot să mă bucur și de ceva agresiv, și de ceva liniștit, și de filme, și de muzică, și așa mai departe. Ca să pot exprima toată experiența, e bine, sunet echilibrat. Acum, hai să vorbim și despre celelalte funcții pe care le au aceste perechi de căști. În primul și în primul rând, Active Noise Cancellation. Poți activa această funcție din aplicație sau poți mapa pe una dintre căști activarea acestei funcții. Îmi place foarte mult ideea că mă lasă să-mi personalizez play, pauză, next, volum și așa mai departe în funcție de preferințele mele. De asemenea, poți activa awareness
cu un tap pe una dintre cele două căști. Hai să vorbim acum și despre hardware. Căștile în sine au un driver de 10 mm, suportă Bluetooth 5.2, iar codecurile suportate sunt AAC și SBC. În funcție de device-ul pe care îl folosești să asculți muzică, poți avea o calitate audio puțin diferită. Așadar, nu judeca această calitate în funcție de căști, ci ia în considerare și device-ul la care conectezi această pereche. Pe partea de autonomie, fiecare cască are un acumulator de 55 de mAh, iar carcasa are 215 mAh. Conform producătorului, aceste căști ar trebui să țină 7 ore cu ANC pornit și 10 ore fără ANC. Evident, aceste teste au fost făcute cu redare continuă la volum 50%. Uite că ne-am apropiat și de finalul acestui videoclip, iar părerea mea despre această pereche de căști este destul de bună spre foarte bună. În segmentul acesta de preț, mai precis 400 de lei, la momentul review-ului avem și Active Noise Cancellation, Awareness Mode, butoane capacitive care pot fi personalizate. Majoritatea căștilor sub acest preț ori au butoane fizice și de fiecare dată când vrei să le apeși îți indești casca în ureche și nu este o experiență neapărat plăcută, sau nu au deloc această funcție. Așadar, combinația de tehnologie pe care o oferă, calitatea audio, dar și autonomie, mi se pare foarte balansată, să spunem așa. Mai ales dacă ești genul de persoană care ascultă mai multe genuri de muzică. Cam atât pentru ziua de astăzi. Până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată dați-vă cu părerea despre aceste căști în secțiunea de comentarii de mai jos. Iar întrebarea mea pentru voi este: ce fel de căști folosiți și de ce? Sunt tare curios. Salut!